Am alături de mine astăzi cea mai invidiată colegă pentru părul ei superb și care se ocupă de tratamentele împotriva căderii părului, doamna dr. Maria Barșevski. Evident, o plăcere pentru mine să discutăm astăzi împreună despre mezoterapie. Maria, mezoterapia nu reprezintă un tratament nou nici pentru tine, nici pentru mine, dar este un tratament cu istorie, tocmai pentru că are beneficii nenumărate, atât la nivelul scalpului cât și la nivelul feței. Ce îmi poți spune tu despre acest tratament, mezoterapia scalpului, de ce o folosești și cum o integrezi în practica ta de zi cu zi? În zilele noastre, paleta de tratamente este una variată. Mă refer atât la substanțe pe care le putem aplica la nivelul scalpului, cât și la diferitele tratamente care pot fi efectuate în cadrul clinicii. Cel mai important de înțeles pentru pacient este că trebuie să se prezinte în clinică la un medic dermatolog încă din fazele incipiente pentru a diagnostica și trata corespunzător cauza care a determinat căderea părului. Filis, te rog, spune-ne puțin despre mezoterapia la nivelul feței și ce efect are. Mezoterapia este un tratament foarte iubit de mine și de către pacientele mele pentru că are multiple beneficii atât asupra tegumentului de la nivelul feței, dar putem trata și gâtul, și decolteul, și mâinile. Motivul principal pentru care apelăm la acest tratament este faptul că ne oferă o hidratare a tegumentului, ne ajută să tratăm ridurile fine și de asemenea este cea mai bună metodă de prevenție, deoarece vrem să împingem cât mai târziu tratamentele mai invazive și să apelăm la tratamente care să meargă mai mult pe calitatea pielii, atât la nivelul feței, gâtului, decolteului și așa mai departe.